Lucia! Uite, mami, asta e cea mai reușită. Da. Sunt mai multe, dar asta e... Da. Când i-am făcut-o? I-am făcut-o eu înainte să plecăm în viață. Doi e scump. Da, n-am hotărât ce vrei. Poate o prind acum o dată cu mine. Lucia! Ai, Doamne! Ce? Ce Da. scumpă e! Da, mica, da! Ce botică are! Păi da. Lucia! Mami! Pa! Lucia! Lucia! Luz! Mami! Pa! Lucia! Pa! Pa! Așa, mami, bravo! Hai! Pa! Pa! Lucia! Da, Lucia! Hai să joc. Lucia! Lucia! La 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 la! Lucia! Lucia! Hai, mami, du-te! Go! Go, planet! Go! Mamă! Oh! Hai! De asta Hai, mama! sunt ăstea puse, frână. Hai, mama! Hai la mama! Haide! Așa! Hai, da! Așa, mami! Stai că s-a disturbat de aceste cuburi. A fost disturbată. Lucia! Lucia! Nu. E preocupată de... Lucia! Nu dai mie? Uite, parcă a zis uite. Dă-mi mie! Hai, dă-mi mie! Dă-mi mie! Eu tu și pe asta, s-a urcat pe mine. Mulțumesc! Manu, filmează și pe Lucica, cum se urcă pe mine. Gata, hai că mai umplu de păr. Uite.